Ei, dă-i paharul de la gură, mami. De ce ții paharul la gură? E pastilă acolo. E pastilă acolo, da. Nu atât de citit așa în mine. Cu ce te-ai în față? Să știi că nu arăți deloc bine. A, da. În ce? Sunt bine. Atunci de ce ai lăsat atâta mâncare pe masă? În Nu ce? era extraordinar. Să mă minți. Te-a rănită. Mă tratezi tu sau ce? Gata? Lasă-mă în pace, te rog. Acum pe seara ai scăpat cu el. Și vezi de treaba Și ta. seara. Ei, stai bine. Rămânem uniți. La următorul, orice joc ar fi, putem ajuta reciproc ca o echipă. Așa îl putem învinge pe ăsta. Luăm jumătate fiecare și plecăm naiba de aici. Ce o să faci când o să ieși de aici cu toți banii ăia? O să-mi plătesc mai întâi datoriile. Apoi o să-i deschid un magazin mamei mele. E visul ei din totdeauna să aibă un magazin, nu o tarabă. Și vreau să fiu și eu un tată bun. Pentru copilul meu. Câți ani are? Are 10. De aceeași vârstă cu fratele meu. Unde este acum fratele tău? La un orfelinat. Am promis că mă duc după el când am bani. Și că o aduc și pe mama aici. Am promis că fac asta când am destui bani să cumpăr o casă pentru noi. Jumătate din premiu va fi mai mult decât suficient. Domnule,